puțin acum despre locație. Ce capacitate are locația și unde exact în Brăila se află Music Pub-ul? Eu am zis că suntem la o aruncătură de băzi de Dunăre. Nu știu ce distanță e de la Music Pub până la malul Dunării. Locația este foarte centrală. Aici este terasa de vară care funcționează, bineînțeles, sezonier pe perioada verii. Mai sunt 30 de metri până la Dunăre și funcționează în locația fostei fabrici de gheață din Brăila. De gheață. Pe vremuri când se vendea bere la ladă, calupurile acelea mari de gheață, aici se făceau. Capacitatea locației? Capacitatea locației este de în jur de 400 de persoane. Bineînțeles, în serile de sâmbătă, când lumea stă în picioare, dansează, undeva la 600-700 de oameni. Am văzut că se și mănâncă. Pe ce linie mergi cu bucătăria? Bucătăria, sincer să spun, e un accesoriu, dar un accesoriu care reprezintă cireașa de pe tort. Lumea iese în oraș să se bucure de o bere, de în serile de weekend de bătărie mică, dar când faci o pizza bună, ai și câteva inele de ceapă care merg cu berea rece, o frigăruie și așa mai departe. Bineînțeles că ansamblul este complet și entertainmentul este atât pe partea de muzică, cât și pe cea de socializare, cât și pe cea de bucătărie. Și lumea e foarte încântată de acest lucru, pentru că le găsește pe toate într-un singur loc. Să mai băut un litru, dar fără doar trebuie de zi să lume se cardea, să se împerecheze. Gure și după tâșnea, ea uimită îl privea. Mai cum pune mâna pe sticlă, mă dar și spre mitul să agită. Și-a început să îl distreze, papa la care și proteze. Cu dolari a venit și o salvare, una corespunzătoare. De la mapa mitul s-o luă, mă tata s-a coasă pe aici, pe colo. Igore n-a la nici o bumă, dar a mai venit o tupă. L-au dus la facultate, că e la modă, i-au dat 5 ani jumătate. Un nume important în afară de doamna Maia Morgenstern, care urmează să vină către Music Pub-ul de aici din Brăila, un artist, o trupă, care urmează să susțină un concert aici la Music Pub în Brăila. Dă-mi un nume, o dată. În a doua săptămână din luna iunie, cred că pe 17 iunie, vine o trupă din Italia, nu din România, pentru că am zis foarte... Italia. Din Italia, o trupă de rock. Mr. No Money Band. O trupă de altfel foarte bine văzută în Italia, care cântă cover-uri rock, blues. Deja lumea e foarte încântată de această trupă, au urmărit evenimentul, sunt multe rezervări și sunt sigur că o să iasă un concert extraordinar de frumos. Mulțumesc mult de tot, multă baftă, ține în priză pe brăileni, o vară extraordinară și multe evenimente mișto să le ofer brăilenilor și nu numai lor. Și mă bucur că am reușit să ajungem la tine, bravo! Și eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizită. Și la fel vă urez mult succes în continuare și emisiuni cât mai tare. Să rămână mult! O seară bună în continuare! La fel, ăsta e Music Pub-ul din Brăila. Mă bucur că Brăila, uite că merge bine înainte, urcă și lucrul ăsta n-are decât să mă bucure că asta e. Parte din mine e cumva și de aici din Brăila. Punem bun prezentării de la Music Pub-ul din Brăila.
luăm o scurtă pauză publicitară, după care vedem pe unde ne mai duc drumurile de weekend, ce mai descoperim, ce vă mai arătăm. După pauză revenim. Vă pup, vizionare plăcută în continuare!